avem bani nici de la UE. Uniunea Europeană a oferit tuturor țărilor membre 400 de milioane de euro pentru investiții în dezvoltarea capacității de colectare de plasmă convalescentă. Deci strict pentru colectarea și testarea de plasmă convalescentă. România nu a depus niciun proiect pentru a atrage finanțare ca să poată și ea să-și dezvolte această capacitate de colectare de plasmă convalescentă. Termenul a fost 10 iulie, termen până la care trebuiau depuse scrisorile de intenție și descrierile sumare ale acestor proiecte. Răspunsul Ministerului a fost: n-am avut timp să ne pregătim. România nu are timp să se pregătească și să-și pregătească proiectele de finanțare a reformării sistemului de transfuzie de peste 13 ani, de când suntem membri în Uniunea Europeană. Mai mult decât atât, pe data de 24 aprilie am depus la Ministerul Sănătății o propunere de parteneriat tocmai pentru a putea accesa astfel de fonduri. Puneam la dispoziție, practic finanțam 30% din valoarea proiectului, urmând să solicităm de la Uniunea Europeană, doar împreună cu Ministerul Sănătății, împreună cu Societatea Română de Terapie Intensivă, împreună cu Institutul Național de Hematologie Transfuziologică, doar acoperirea cheltuielilor pentru plata personalului din aceste instituții publice care participă la proiect și plata diverselor consumabile pentru a desfășura activitatea, în condițiile în care, de fapt, noi ofeream gratuit, ca parte din acest proiect, echipamentele. Nici până ziua de azi nu am primit niciun răspuns, dar răspunsul este foarte clar. România nu are acces la fonduri europene, în timp ce toate celelalte țări vor accesa acești 400 de milioane de euro și își vor dezvolta capacitatea de colectare de plasmă convalescentă pentru a asigura pacienților critici terapia cu plasmă convalescentă.